care este distanța care trebuie lăsată între lavande și pe rânduri și între ele? Iată o întrebare pe care o primesc destul de des și am scris-o de foarte multe ori în comentariile de pe YouTube, dar haideți să facem un clip separat pentru acest lucru și să lămurim odată pentru totdeauna ce distanțe trebuie lăsate între rânduri și între lavandă. Haideți să discutăm! Salutare, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. Astăzi am venit din nou la fermă și vreau să vă spun că am venit după o lună de zile în care nu am mai fost și am avut oarește îngrijorări. Și să vă spun de ce. Nu a plouat deloc o lună de zile aici. Și întotdeauna eu când vorbesc despre cât de ușor se crește lavanda, unul din aspectele principale pe care le spun la cei care cumpără de la noi sau care vor să-și înființeze o cultură proprie de lavandă este că lavanda nu trebuie udată odată ce s-a stabilizat destul de bine în pământ. Nu trebuie să o udați, nu trebuie să vă bateți capul. Și eu tot timpul zic chestia asta, dacă trece o lună în care nu a plouat, atunci puteți să intrați și să o udați. Dar este foarte ușor să vorbim. Și e ușor să spun chestia asta din cauza că eu o citesc la manual și mă interesează, și altceva este în momentul în care experimentezi pe propria ta piele acest lucru. Și acum este momentul perfect. Și de ce? Din cauza că a trecut o lună de când nu a plouat deloc aici și am avut oarește îngrijorări, vă spun sincer. M-am gândit că probabil voi fi pierdut din plantele mici, lucru care am câteva pierderi la plantele mici care le-am plantat anul trecut. Dar plantele cele mari din spate, haideți să vi le arăt cum se prezintă și apoi discutăm și despre cum trebuie pus distanța dintre rânduri. Haideți să vă arăt plantele. După cum se poate observa, grijile mele nu au fost întemeiate. Lavandele arată foarte bine, neașteptat de bine. Vă spun, nu m-am așteptat ca aceste plante să arate atât de bine după o lună în care nu a plouat deloc. După cum puteți vedea și aici, există chiar și creștere nouă verde. Adică argintie, verde, vorba vine. Ce-i drept că din cauza lipsei de apă, plantele nu au mai crescut atât de mult ca și anul trecut. Dar chiar și așa m-am uitat la foarte multe dintre plantele care mă gândeam că le voi înlocui din cauza că sunt bătrâne și au revenit și arată chiar foarte bine. Nu mă gândeam că o să fie atât de bine ca și plante. Deci, după cum ați putut observa, plantele arată chiar bine, neașteptat de bine și m-am îngrijorat degeaba. Chiar sunt bucuros că nu a trebuit să vin atât de des să tai iarba pe aici. Îi mulțumesc tatălui meu că a mai tuns pe aici și fratelui meu care a venit și el și m-a ajutat un pic la tuns când nu am fost pe aici, o surpriză neașteptată. Dar buruienile nu au crescut deloc anul acesta, seceta și-a spus cuvântul și asupra lor, în schimb lavandele arată foarte bine. Bun, să revenim la subiectul principal, și anume care este distanța pe care trebuie să o punem între plante. Acum, răspunsul acesta este atât de complicat într-o oarecare măsură, din cauza că răspunsul ține de mai mulți factori. Și anume, cât pământ aveți, folosiți sau nu folie și ce soi vă alegeți. Soiul din spate de aici, de la noi, și vă recomand din plin acest soi, din cauza că nu am avut pierderi la el, chiar dacă nu este soiul cel mai mov, chiar dacă nu este cel mai frumos dintre cele pe care l-am eu aici, să știți că este soiul pe care eu pot să mă bazez cu adevărat. Și anume soiul bulgăresc Sevtopolis sau Sevastopolis sau Seutopolis, cum vreți să-i spuneți. Și acesta este un soi care crește, după cum vedeți foarte bine, aproape circumferința lui este 1 metru, de exemplu, aproape 1 metru. Și în partea cealaltă, când am început cultura, cei de la care am cumpărat mi-au spus să le plantez la 1 metru distanță între rânduri și pe rând la 50 de centimetri distanță între ele. Din cauza că nu am avut folie acolo, a fost un adevărat chin din anul 3. Și nu vă recomand să-l puneți, dacă soiul este mare, la 1 metru distanță. Dacă aveți spațiu, lăsați cât mai mult spațiu și motivele sunt mai multe. Dacă avem un sezon ploios, vă ajută foarte mult la aerisire. 2. Dacă aveți un spațiu mic, atunci vă recomand să folosiți folie.
Și dacă nu aveți aceste lucruri, atunci puneți-le la distanță mai mare. În zona unde eu am început acolo și am pus prima oară la 1 metru distanță, am intrat cu motocultorul în anul 1, în anul 2 și în anul 3. După care, bineînțeles că nu am mai putut să fac acest lucru și buruiana a crescut, lavanda a crescut și ea și, din păcate, buruiana a devenit incontrolabilă și haideți să mergem acolo să vă arăt cum se prezintă. Și după cum puteți observa, aici eu deja le-am scos, au murit, din cauza că plantele nu au mai putut fi ținute sub control și am intrat cu motocultorul printre ele. Aici încă este 1 metru între acel rând și acel rând. Și din păcate a trebuit să scot rândul din mijloc, după cum puteți observa, dincoace. Și arată mult mai bine și dincoace la fel. Deci eu vă recomand să puneți cel puțin 1,5 m, 1,10 m distanță între plantele care cresc mai mari de 70-80 de centimetri, asta în cazul în care nu aveți folie. Dacă aveți folie și puteți să vă bucurați cât mai mult de teren, atunci puneți folia și puteți să puneți și la 1 metru. Dar vă spun sincer că se vor uni în anul 3, în anul 4, se vor uni plantele și nu veți putea trece prin ele. Aici, după cum vedeți, arată foarte bine și aici distanța este de 2 metri între ele. Uitați-vă cum arătau. Aici am lăsat din cauza că am dat cu sapa. Încă o dată, acesta este soiul Sevastopolis eutopolis, care face o floare mai violet, nu mov închis. Și din cauza faptului că rândurile au fost foarte apropiate, nu au crescut la adevărata lor valoare lavandele. În comparație cu cele de dincolo, haideți să vi le arăt. După cum o puteți observa, mărimea este foarte mare aici la lavandă și uitați-vă ce frumos s-a dezvoltat și ce bine arată, dar bineînțeles am pus și folie. Aici am lăsat 1,20 m între plante și chiar și așa, uitați-vă că aproape că se unesc. Eu din anul 3, din cauza că nu am mai putut să intru cu motocultorul, am venit cu această idee să punem folia și vă spun sincer că inclusiv vara, când ele sunt înflorite foarte mult, se unesc și la oameni le este foarte greu să intre aici. Deci acest soi, de exemplu bulgăresc, trebuie întotdeauna să vă gândiți plantele pe care vi le cumpărați și pe care vreți să le puneți sau să le cultivați. Este foarte important să știți ce soi cumpărați, cât de mare se face. Eu nu am știut, din cauza că nu aveam informații la acest soi bulgăresc, ok? Acest soi, Eutopolis, Sevastopolis, eu vă recomand, dacă nu puteți să puneți folie și chiar dacă vă puneți folie, să vă bucurați de dezvoltarea maximă a plantei, 1,30 m distanță între rânduri. În ceea ce privește distanța între plante pe rând, după cum puteți observa aici, la fel am lăsat un spațiu mult mai mare. Ia uitați-vă ce distanță mare este între ele. Deci este mai mult de 50 de centimetri de acolo până acolo. Este undeva la 70 de centimetri. Și totuși, uitați-vă ce frumos au crescut și ce bine arată. Bun, haideți să discutăm despre astea. Aici soiul acesta se numește Imperial Gem și este un soi pitic. Aici, din cauza că înainte am avut blușcent și plantele se făceau destul de mari, am lăsat exact la fel de mult distanță, 1,30 m între plante. Lucru care este nejustificat în momentul de față din cauza că această plantă, Imperial Gem, după cum puteți observa aici, și nu asta, din cauza că, uitați-vă, avem pierdere, asta este. Mărimea Imperialului Gem nu va fi cu mult mai mare decât aceasta, deci este un soi pitic. Aici nu se justifică să lăsați, cum am lăsat eu aici, 1,30 m între plante pe rând și, bineînțeles, la fel, aici 50 de centimetri între plante. Deci e nejustificat. Aici este o greșeală de-a mea, dar greșeala asta este că n-am avut încotro, că am scos alte plante și le-am pus pe altele. Asta este blușcent și așa trebuiau să arate toate. Și dacă erau toate așa, atunci era ok. Foarte important, ce soi plantați? Asta e foarte important și să știți exact mărimea lui. Acum haideți să mergem dincolo, în capăt, și să vă arăt și ultimul soi ca exemplu.
Și am ajuns și la soiul Maiet. După cum puteți observa, și acesta este un soi foarte mare. Acesta este soiul la care toată lumea vine să facă poze. Este cel mai mov soi pe care îl avem noi aici. Deși nu este Maietul original, din cauza că am vorbit cu oameni din Statele Unite, din Anglia, și mi-au spus că soiul Maiet este un pic mai deschis la culoare și nu este așa mov ca al meu. Deci probabil e o combinație de Maiet, deși forma florii arată exact ca Maiet, culoarea este mai închisă. Aici, la fel, distanța este de 1,30 m. Și uitați-vă la cele mai mari plante pe care le am eu și pe care totuși le mențin pitice, este soiul hibrid Grosso. Aceste plante ajung la mai mult de 1 m ca și circumferință, ca și mărime, și între ele am lăsat de aici până aici 1,30 m. Deci cât mai mare spațiu. Recomandarea mea este să puneți, dacă vă puteți lipsi de spațiu, faceți ca la carte treaba. Deci, cam de aceea v-am spus că răspunsul este un pic complicat de distanța de plantare între ele și asta din cauza faptului că ține de mai mulți factori. Și sper din tot sufletul să fi răspuns la această întrebare așa cum am putut și de condițiile pe care le aveți dumneavoastră, dacă aveți spațiu, dacă aveți folie, în funcție de soi. Deci eu vă recomand soiurile pitice, să le puneți aproximativ 1 m între ele și între rânduri, și între plante puteți să lăsați undeva la între 30 și 40 de centimetri, chiar și 50 dacă vreți să fie aerisite. Iar la soiurile mari, inevitabil lăsați mult mai mult de 1 m. Cei care recomandă distanța între plante ca și rânduri de 1 m sunt cei care lucrează mecanizat câmpuri și câmpuri de lavandă și intră acolo cu mașinăriile și pot să facă rânduri, nu plante rotunde cum avem noi aici. Așa că eu vă recomand la soiurile mari 1,30 m să vă puteți bucura de poze între ele, să vă puteți bucura de o plantă care crește la capacitate maximă ca și maturitate și să vă fie mult mai ușor vouă în general. Bun, sper că am reușit să răspund la toate întrebări. Dacă am ratat ceva, vă rog frumos să le postați în secțiunea de comentarii. Vă mulțumesc că v-ați uitat și la acest clip. Dați un like dacă credeți că materialul este interesant și până data viitoare să rămâneți sănătoși și să revedem cu bine. Ciao, ciao!